Oxygenul este alternativa pentru organizații care doresc să aibă totul în data centrele lor, pe servere pe care le operează și pe care le controlează. Produsul nostru se adresează unei nișe. Noi exportăm foarte multă tehnologie românească. Am început să programăm într-o cămăruță, într-un beci, și de acolo a început povestea noastră. Bun găsit tuturor la o nouă întâlnire cu business-uri inteligente, cu idei de afaceri care inspire pe toată lumea și la soluții care fac ca lumea să meargă înainte într-un mod mai bun. Bogdan Moldovan, te salut! Salut! CEO și partener Oxygen. Oxygen e o companie foarte interesantă de software sofisticat, din ce am reușit să înțeleg atât cât mă pricep eu, din formațiunea mea umanistă, dar e ceva ce folosim cu toții zi de zi și fără de care lumea n-ar putea să meargă înainte. E vorba despre servere de e-mail pentru cei care au nevoie de așa ceva și în lumea noastră bag seama și bănuiesc că e din ce în ce mai multă nevoie de așa ceva, așa că stăm de vorbă cu un partener al unui business în creștere solidă. Dar mai bine spune-ne tu ce faceți voi la Oxygen. Mulțumesc frumos în primul rând pentru invitație și e o plăcere să fiu aici. Noi la Oxygen am construit un software care este folosit peste tot în lume de către companii furnizoare de servicii de email hosting sau de către organizații ce au nevoie sau sunt obligate de reglementările din teritoriul în care fac parte să își țină datele în control propriu în data centrele lor. Oxygen este un server de e-mail plus tot ce înseamnă în jurul acestui concept. Deci, cu alte cuvinte, toată tehnologia care este în spatele unui send, unui buton de send, care este foarte complexă și foarte stufoasă, este oferită de către noi. Voi lucrați pentru cei și dezvoltați pentru cei care au nevoie de ceva mai sofisticat și mai sigur decât Yahoo, Hotmail, Gmail și toate soluțiile astea open source de cloud, de mail. Asta este ceea ce faceți voi, ca să înțeleg. Toate serviciile publice de email hosting, pe care le știm cu toții, de Office 365, așa. Google, Gmail de la Google, Yahoo și așa mai departe, sunt oferite ca un serviciu de către acești furnizori, datele fiind stocate pe serverele acestor furnizori în teritoriile unde ei operează, în state sau în alte teritorii. Oxygenul este alternativa pentru organizații care doresc să aibă totul în data centrele lor, pe servere pe care le operează și pe care le controlează. Gmail-ul nu poate fi downloadat să ți-l instalezi tu la tine pe servere. Ca urmare, pentru acest scenariu, Oxygenul este o opțiune. Și cum ați ajuns la soluția asta? Când ați constatat că e nevoie de așa ceva? Povestea Oxygenului începe în 2003-2005, atunci când Radu Georgescu, de fapt, a fondat această companie și a ridicat-o. Și viziunea lui, în care noi credem în continuare și este unul dintre motivele pentru care noi am achiziționat această firmă și acest produs de la Radu Georgescu în 2014, viziunea aceea că fiecare poate și trebuie să aibă uneltele pentru a-și menține controlul asupra datelor personale, este unul dintre lucrurile care ne motivează în continuare. Cum ajungeți la clienții voștri și îi faceți să înțeleagă că o astfel de soluție e ceea ce îi ajută să respecte legea în primul rând și să-și protejeze afacerea în al doilea rând? Noi, dialogul nostru principal de vânzări este în principal cu directorii de IT sau cu directorii de securitate informațională. Ei sunt cei care înțeleg necesitatea de a avea datele. Nu toată lumea are această nevoie, deci este corect, ok. Cu alte cuvinte, produsul nostru se adresează unei nișe care este condusă de această nevoie. Odată ce această nevoie este, discuția decurge de la sine. Noi avem o strategie noi ne adresăm o piață internațională, în primul rând. Vindem aproape 95% din veniturile firmei vin din afara țării. Noi exportăm foarte multă tehnologie românească construită aici în România, o ducem peste tot în lume, din Japonia până în Polinezia franceză, având clienți în peste 100 de țări. Ca urmare, felul în care ajungem la ei este printr-o strategie online de content creation, în care tot conținutul pe care noi îl creăm și îl publicăm pe site-ul nostru răspunde la întrebările pe care ei le au. În același timp, nu sunteți siguri pe lume.
Concurența bănuiesc că e uriașă. N-am îndrăznit să mă uit să văd cam câte companii fac ce faceți voi, dar voi veniți cu ceva separat, deosebit doar al vostru. Ce e? Ce vă diferențiază în fața celorlalți? În nișa aceasta pe care noi o adresăm, competitorii în realitate îi numeri pe degete. Sunt câțiva. Iar ei sunt unul în state, unul în Australia, unul în România, mai sunt vreo doi în Europa, dar îi numeri pe degete. Una dintre caracteristicile produsului nostru software este aceea că poate să scaleze, cu alte cuvinte, poate să opereze în densități foarte mari de utilizatori. Această componentă de scalabilitate împerecheată cu nevoia de a avea un software pe care să-l rulezi în data centrele proprii, ne pune într-o situație destul de privilegiată de a fi unul din 2-3 care pot fi aleși într-o astfel de situație. Lucrați de acasă, adică din țară, sau trebuie să vă deplasați acolo unde e clientul? Nu, 99% dintre proiectele pe care noi le livrăm sunt remote. Cine sunt de la acești distanță. noi? Ai vorbit de la bun început de compania noastră, de noi, de cine sunteți voi? Noi suntem o echipă de cam 30 de oameni acum, plus vreo 5-6 subcontractori. Suntem 5 parteneri în această firmă, toți ne știm din liceu. Deci am început să programăm într-o cămăruță, într-un beci, și de acolo a început povestea noastră. Ce programați? Am programat pe Linux, am programat module care trimiteau SMS-uri, era la modă și era necesar la vremea aceea. Acum chestia asta a devenit foarte commodity, banală, dar la vremea aceea astfel de module nu existau. Ca urmare, noi ne jucam cu ele la acea vreme. Deci erați un grup de geeks care erați pasionați de tehnologie, aveați câteva unelte și ați început să faceți lucruri cu ele. Probabil că primul lucru a fost o rețea. Hai să le punem toate împreună și să facem să se înțeleagă. Așa este. Și apoi treaba cu Linux-ul era așa un pic de, nu știu, înfumurare, adică toată lumea avea ceva la îndemână, cum era interfața grafică a Windows-ului. Linux-ul era separat. Da, nu, pe vremea aceea se învăța la școală COBOL și se făceau acele baze de date în Fox Pro, nu? Da. Așa, iar pentru noi acel lucru era o noutate, Voiam să fim. Și acest spirit al hai să aflăm întotdeauna ce este nou, hai să vedem tehnologiile noi care apar, cum le putem folosi și acum, în business-ul de acum, a rămas în etosul nostru și continuăm să ne documentăm în fiecare zi. Eu înțeleg perfect pasiunea asta voastră pentru descoperirea tehnologiei, dar întrebarea este când v-ați dat seama că puteți să faceți și bani cu asta? Tot atunci ne-am dat seama, pentru că pe atunci exista un provider de internet care se numea FX Internet. Pe măsură ce cei de la FX Internet instalau o legătură de internet la o firmă, firma respectivă avea nevoie și de instalarea unui mic server. Serviciile de cloud erau foarte rare în anii aceia. Și atunci instalam servere de Linux. Că ei se duceau instala un cablu, noi instalam servere de Linux care stăteau sub un birou undeva în sediul acelei firme care primea conectivitate la internet la vremea aceea. Știi ce vreau să te întreb atunci când instalați serverul respectiv, practic când le făceați o expansiune a accesului lor la internet? Clienții voștri, oamenii cu care lucrați, știau că au nevoie de treaba asta sau îi învățați voi? Îi învățam noi. Și acum continuăm să educăm piața, dar atunci era cu atât mai multă nevoie. Chiar și acum, când o firmă trece online, și cu ce începe? Păi își cumpără un domeniu, nu? Florărie.com, da? Și începe să stocheze. Își face un site de web, uneori își face și un site de e-commerce, își setează un e-mail, etc., etc., etc. Toată această nevoie, toți acești pași sunt cheia de a trece firmele mici și mijlocii în online. A fost un moment în viața voastră când ați știut că aveți succes, că ați depășit un prag de la care veți continua să creșteți în mod accelerat, că nu o să vă întoarceți la instalarea de mici servere, la instalarea de mici domenii aici, colo, așa cum făceați undeva la începutul carierei voastre. Povestește-mi despre asta, te rog, despre momentul ăsta. Cred că, de fapt, este și o formă a evoluției personale și a noastră ca echipă și pe măsură ce am crescut echipa și am avut din ce în ce mai mulți colegi care munceau alături de noi, odată ce am descoperit că știm mai multe, am putut să ne dăm seama că putem să ducem valoarea pe care o știm către alți clienți sau către alte domenii. Ca urmare, evoluția nu a fost
lineară, totul a mers în sus. Este o curbă continuă care duce în sus și în jos și care, de fapt și de drept, de-a lungul unei perioade atât de îndelungate, într-adevăr poate fi normalizată la o linie crescătoare. Dar realitatea este că progresul oricărui antreprenor, cred eu, atunci când stă și este sincer cu el, este o curbă. Și da, fiecare momente de inflexiune în care veniturile scad, în care dificultatea de a vinde un serviciu nou sau un software nou te izbește în față, maturitatea și puterea de a trece peste acea perioadă este de fapt ceea ce diferențiază firmele, startup-urile poate, de firme de anduranță. Când e un moment mai complicat, voi știți că o să treceți și că o să fiți din nou pe malul celălalt? Asta îmi spui? Îți spun că pentru a ști că poți să treci pe malul celălalt, necesită o disciplină și o igienă financiară în firmă pe care, recunosc, și noi am învățat-o pe pielea noastră. Nu a venit așa. Am învățat că pentru a trece peste perioade dificile, fie macroeconomice, fie personale în industria ta, fie personale venite din viața personală a fiecăruia, necesită ai nevoie de o rezervă care să te ajute să te împingă în față. Și am învățat să ne conducem business-ul cu această rezervă și ne-am calibrat această rezervă mai semnificativă, mai puțin semnificativă, în funcție de diverse momente de-a lungul anilor. Comunicarea și maturitatea de a putea aborda subiecte dificile cu partenerii de business sau cu partenerii din viața noastră personală este, de fapt, în opinia mea, unul din acele lucruri pe care trebuie să le învățăm cu toții ca să avem o viață frumoasă. Știai că o să fii, să zic, liber de constrângerea unei slujbe? Nu cred că la vremea aceea în liceu știam că voi fi antreprenor. Ca urmare, am și fost angajat. Am lucrat și am avut oportunitatea să lucrez ca junior într-o echipă despre care probabil mulți încă vorbesc, o echipă pe care a format-o Conexul la vremea aceea și am avut șansa să lucrez în departamentul de IT. Experiența de corporate, eu cred că este utilă oricărui tânăr care încearcă să intre. Nu cred că un tânăr poate să intre în antreprenoriat direct, deși poate există și depinde. Răspunsul corect la orice astfel de întrebări este depinde. Și după aia am descoperit aparenta libertate de a fi antreprenor. Îi zic aparentă pentru că la finalul zilei răspunderea pe care o ai ca antreprenor nu este deloc mică, iar libertatea e direct legată de această răspundere. Poți să lucrezi la o corporație de medicamente și după aia să te duci în IT, ori în logistică. E important să fie pe domeniul pe care îl simți apropiat? Intuiesc să cred că odată ce intri în, să zicem, în perioada de liceu, lucrurile încep să se clarifice. Și în ziua de astăzi cred că există educatori foarte buni care încep să ajute copiii cu acest lucru. Se vede cine are o inclinație artistică, se vede cine are o inclinație spre științe exacte. Ca urmare, tind să zic totuși că acele prime joburi ar trebui să fie în sfera aceea de interes. Și zic asta, ne zic neapărat că, ok, pare că ești programator, neapărat trebuie să faci programare. E ok să încerci și suport tehnic, dau un exemplu, știi? Deoarece acest lucru nu face decât să îți lărgească perspectiva chiar asupra domeniului în care vei urma să te nișezi în viață. Inclusiv dacă vrei să visezi sau vrei să fii CEO al unei firme de IT, cred că experiența de helpdesk, aia când trebuie să răspunzi la telefon și să răspunzi la întrebările unui utilizator care nu știe cum să trimită un mail și poate soluția este, da, ai verificat că cablul de alimentare în spatele monitorului este la locul lui. Cred că chiar și pentru acest obiectiv de a ajunge CEO unei firme, această experiență este benefică. Bogdan, mulțumesc și pentru inspirație și pentru discuție. Succes vouă! Mulțumesc mult de tot! Să ne vedem cu noi proiecte tot mai inspirate. Mulțumesc tare mult! Mulțumesc! Încă o discuție despre business-uri inteligente. Mulțumim că ați fost cu noi!